Salut prieteni! Într-un video v-am arătat cum am conectat acel modul Bluetooth pentru BMW E60 la care lucrează cu auxiliarul. Și o să vă arăt și cum lucrează și despre ce este vorba. Deci dacă ne uităm aici la telefon la Bluetooth, hai mă, deschide-te. Eu sunt deja conectat la mașină, deci mașina are Bluetooth, dar doar pentru apeluri. Nu pot să pun muzică pe Bluetooth-ul mașinii. Și avem aici undeva mai jos VHM314, care este acel modul care l-am pus eu acolo la auxiliar. Dau click pe el, se conectează la el. Și acum pot să intru frumos pe YouTube și să căutăm, o să pun o melodie NCS, asta ca să nu-mi iau copyright pentru YouTube. Ia să vedem. Dau play. Am volumul la mașină la volan. Deci volumul lucrează de aici. Și în schimb trebuie să avem noi aici pe meniul mașinii dat la AUX acolo. Vedeți că avem FM, AM, CD și AUX. Și acum dacă dau mai tare, dar nu-mi place melodia asta. Și avem control dacă vrem și de la volan, adică poți dau tare la volan și să controlăm din telefon muzica dacă dorim. Iar e mișto că poate să se conecteze, de exemplu, copilotul nostru, care e soția sau prietenul nostru, foarte ușor la Bluetooth și poate să pună el muzică sau oricine din mașină. Deci asta e mișto. Și el dă mai tare, mai încet, sau noi, cum decidem noi. De-aia este acest modul foarte util. Nici melodia asta nu-mi place. Deci se aude foarte, foarte bine. Nu știu cum redă microfonul sunetul după acest video, pentru că acum înregistrăm de pe o cameră sport. Dar în schimb, în mașină se aude foarte, foarte tare. Câte am mai văzut, câte am mai probat. Eu am încercat, am și MP3 player, am și acel modul Bluetooth de la baseuri care intră la USB și la auxiliar, dar nu se compară, deci e cu 70% peste sunetul. Ia să ascultați. Deci se aude foarte, foarte bine. Sunt foarte mulțumit de el și de-aia vi-l și recomand. Nu este promovare plătită sau ceva de genul. De-aia vă recomand modulul, că sunt foarte mulțumit de el. Nu se aude nici acel fâșnet, vedeți, care când nu mai este melodia. Ce are asta? Băi, ești nebun? Pe linie continuă. Asta m-a depășit pe linie continuă. Ia mă, să vedem să iată. Ține-te bine.